Mi-a plăcut foarte mult, m-am speriat la câteva faze, dar probabil că așa trebuia să se întâmple. Am ieșit foarte emoționată, mi-a plăcut mult de tot, poate chiar mai mult decât celelalte părți din film pe care le-am văzut înainte. Știu că mulți spun că este un film comercial, este cu mult mai mult de atât. E ca și cum ai alege între mama și tata. Până la urmă se leagă foarte bine și te împinge curiozitatea și dorința de a vedea cum se termină. Nu mi-a plăcut în special o parte anume, mi-a plăcut tot filmul. Cred că s-au și străduit ca finalul să rămâi, știi, așa, cu un gust bun după și cred că au lucrat mult la treaba asta ca să reușească să fie și suficient de antrenant și să-și merite aplauzele de la sfârșit, că nu suntem la teatru.